Salutare lume, bine v-am găsit la o nouă serie. S-am găsit pe jos. Da, bine v-am găsit la o nouă serie. Aceasta este de PvP. Pe serverul Red, nu știu cum, Red Step. Deci da, să vedem sistemul astea. De încolo doar. Ok, să mergem să ne batem. 25 de... Wow! Una castană, Recruital din bani. Icol din bani. Ok, sunt full diamond aici. Ok, deci nu sunt bun deloc la TD. Doamne, chiar merge. Da, asta că am schimbat serverul. PvP de search, jungle, gardens, red, citrus, top. Deci da, tab de general bloc. Deci da, s-a schimbat mult, mult, prea mult. Tip premium. Da. Tip. Da, acolo nimic. Leather kit. Da. Le-am luat pe Steam. Ia. Focul. Da. Deci da. Uite, focul. What? Dar e... Let's my money. What? Yeah, money. Diamond boot, diamond blade. Deci da, asta e super tare. Mă, un erou. 321 erou. Deci da, e foarte scump. Deci da. Ne luptăm ceva. Da, 3 minute aproape 3 minute jumate. Haideți să mergem la PvP Jordan. Să mă duc să văd unde e PvP Jordanul. Bă! Deci, Jordan. Da, sunt place designul ăsta ca pus și cabol. Manu, numesc. Stai să bag la scări. E tot chestia aia. Da, avem câte fraților. Manu, battle! Manu! Hai, Manu, hai. Acum zicea că am fost. Manu, motherfucker! Deci da, să mergem încolo situl, să ne luăm de leather situl. Vedem, poate ne descurcăm mai bine. Da, pentru asta. Da, testar nu. Da, fraților, avem. Plus money.
100, fraților. Cred că ne dă câte 100 de el. Hai să mergem la jungle de data asta. Deci da, acesta e server de TDT, numai de TDT, uitați, Place Warp. Nici n-are warp-uri. Deci da, e doar de TDT. Vedeam că nu există comanda de warp-uri. Dar nici n-are warp, frate. Există, dar n-are warp. Du-te, mane! Mamă, ia. Ăsta să nu cred. Mane, bate-l, mane, bate-l! Ok, să mergem pe ăla. Deci da, murim acum când e dus. Uitați, mane, bate-l, mane! Trebuia să nu se blocheze mie acum. Hai, mane! Haide să nu mor. Ia uite, ce frate! Mane, altceva n-avem de făcut, nu? Mane, nu-l prind! Hai să mă duc pe ăsta, baza în Canada. Nu, mane, vrea să mă atace. Ok, hai! Mane, hack! Deci da, fraților, cam atât cu aceste tot plin de hackeri. M-am spus, cam atât cu aceste tot. Nu uitați, like, ne vedem data viitoare. Pa, pa!